Dragii noștri, începând de astăzi, vă așteptăm din nou la etajul 4 al hotelului Bordeaux să serviți preparatele voastre preferate și mă aflu astăzi alături de colega mea, Andreea, care este managerul hotelului. Bună ziua! Știm cât de important este pentru voi micul dejun, de aceea vă anunțăm că aveți ocazia să serviți micul dejun începând de ora 7 până la ora 12. Așa că relaxați-vă și cu drag vă așteptăm să alegeți una din variantele noastre de mic dejun.